Vă mulțumesc în primul rând că mi-ați oferit posibilitatea să mă exprim aici în fața dumneavoastră. După cum vedeți, în acest proiect sunt implicate acte de trădare, cum spunea domnul ministru Bivolaru. Sunt implicate aspecte de neconstituționalitate, de mediu și așa mai departe. Dar până la urmă, din câte înțeleg eu, problema se pune în termeni economici. Am observat că domnul prim-ministru, de mai multe ori, la mai multe posturi de televiziune, reduce esența acestui proiect la următoarea afirmație. Trebuie să exploatăm zăcămintele auro-argintifere de la Roșia Montană pentru ca să creăm locuri de muncă. Pentru a crea aceste locuri de muncă acolo, la Roșia Montană, este necesară o investiție de 1,9 miliarde de euro, pe care statul român nu are, și acesta este motivul pentru care Guvernul României a aprobat proiectul de lege pe care l-a remis Parlamentului, prin care, încălcându-se Constituția, încălcându-se legile țării, încălcându-se normele de mediu, se încredințează exploatarea zăcămintelor de la Roșia Montană, auro-argintifere, unei firme private, mai exact unei firme străine, pe motivul acesta că avem nevoie de locuri de muncă și nu avem bani. Și în felul acesta încredințăm exploatarea zăcămintelor de acolo pentru o redevență de 6%, adică din cele aproximativ 300 de tone de aur de acolo, statul român se va alege cu 18 tone, restul urmând să fie însușite, valorificate de către firma privată. Acesta e raționamentul, în esență, al întregului acest proiect. Am venit să vă spun că afirmația primului ministru al României este inexactă. Statul român are în acest moment cele 2 miliarde de euro de care ar fi nevoie pentru începerea exploatării zăcămintelor auro-argintifere de la Roșia Montană. Are acești bani, însă ei sunt folosiți în acest moment de către Banca Națională a României în contradicție cu interesele naționale. În acest moment, rezervele internaționale ale României sunt de 36 de miliarde de euro, calculată ca număr de luni de importuri, este cea mai mare rezervă din statele membre ale Uniunii Europene, este de 10-12 ori mai mare decât țări ca Germania, Franța, Italia. Din nefericire, deși atât de mare această rezervă, structura ei este cea mai proastă, cea mai vulnerabilă din toată Europa. Și este așa vulnerabilă pentru că din totalul celor 36 de miliarde, mai puțin de 10%, 9,9 exact, adică 3,5 miliarde, sunt reprezentate de aur, de cele 103 tone de aur pe care le-am moștenit de la vechiul regim.
Banca Națională a României a refuzat să mai cumpere aur din producția internă, aceasta fiind principala cauză a distrugerii industriei miniere, auro-argentifere a țării. Dar ne găsim aici, ne găsim în situația în care rezerva internațională a României aurul deține 10%, în timp ce în Franța și Germania ponderea aurului este de 65-70%. Dumneavoastră va trebui să luați o decizie în legătură cu acest proiect. Eu am depus prin intermediul domnului senator Ghișe un alt proiect de lege care vine în întâmpinarea rezolvării corecte a poziției dumneavoastră față de proiectul Roșia Montana, deci în care propun soluția concretă pentru finanțarea exploatării zăcămintelor auro-argentifere cu capital românesc. Proiectul respectiv de lege prevede ca din cele 26 de miliarde de euro din rezerva internațională, care este constituită de fapt din niște hârtii, respectiv Banca Națională a României a folosit banii de care a dispus, banii poporului român, ca să cumpere active financiare, respectiv bonuri de tezaur, obligațiuni emise de alte state, mai pe românește, ca să împrumute alte state. Și din cauza asta s-a ajuns la această structură total necorespunzătoare a rezervelor internaționale ale României. Deci propun pe de o parte însănătoșirea, îmbunătățirea rezervei internaționale a României prin creșterea ponderii aurului și prin lege Parlamentul României ar trebui să oblige Banca Națională a României, care este o instituție a statului român și nu altcuiva, pentru că de fapt se comportă ca fiind o instituție deasupra statului român. Chiar în modul în care s-a constituit această rezervă internațională putredă. Deci soluția economică a proiectului Roșia Montana există. Banca Națională poate imediat să pună cele 2 miliarde la dispoziția companiei Minvest, care și aia de fapt ar trebui reorganizată ca regie națională pentru exploatarea resurselor naturale ale țării. A tuturor resurselor a vorbit destul domnul Șervănescu înaintea mea. Avem posibilitatea să nu ne mai mulțumim cu fârimiturile, cu rămășițe din exploatarea propriilor resurse ale țării noastre. S-a subliniat aici că avem resurse, mi-a plăcut poziția și a domnului Bivolaru că putem într-un an de zile, da, să ajungem la 12 tone de aur. Putem să o facem. Deci categoric putem să o facem. Locul dumneavoastră de fapt era de partea asta, la toți cei care ați luat cuvântul până acum. Domnule președinte, ăsta e motivul pentru care am venit, să vă rog să luați în considerare datele certe, pentru că, pe de o parte, de decizia dumneavoastră depinde și însănătoșirea structurii rezervelor internaționale ale României, care sunt putrede, dacă se întâmplă ceva, și e foarte posibil să se întâmple cu moneda Statelor Unite, pentru că acolo sunt cele mai multe împrumuturi acordate de BNR, 26 de miliarde, adică mai mult de 60% din rezerva internațională a României poate să fie spulberată în 24 de ore. Deci este imperios necesar să crească
ponderea aurului și acest lucru trebuie făcut pe seama producției interne, în primul rând. Nu trebuie să căutăm soluții în altă parte, le avem. Sigur, dacă numai astăzi, cât am fost prezent aici, s-au emis atât de bune idei. Dumneavoastră, din câte știu, lucrați de 10 zile. A strâns multe și pro și contra. De o lună. De o lună. A strâns multe și pro și contra. Dar, până la urmă, va trebui să luați o decizie și va trebui să țineți seama nu numai de interesele actuale, ale actualei generații de români, dar și de asta. Trebuie ținut însă seama și de interesele viitoarelor generații de români, că și noi am primit aceste resurse, cineva spunea mai înainte, cum ni le-a lăsat Dumnezeu. E adevărat că ni le-a lăsat Dumnezeu, dar le-au apărat cu sânge strămoșii noștri. Trebuie să începem să gândim resursele naturale în alt termen decât cei de profit imediat. Resursele naturale trebuie scoase din mâna celor care aleargă după profituri imediate. De aceea este necesar ca statele care de regulă, cele care dețin resurse, cum de asemenea s-a subliniat, sunt state sărace și sunt state sărace tocmai pentru că au fost de-a lungul timpului exploatate de către cei bogați. Și situarea se va permanentiza și se va răutăți dacă statele care dispun de resurse naturale nu vor pune piciorul în prag. Eu am încredere că veți lua decizia care trebuie și că veți respinge acest proiect care este unul contrar intereselor naționale ale României și este contrar nu numai pentru că este poluant, nu numai pentru că încalcă Constituția și legile, ci în primul rând pentru că este contrar intereselor financiare prezente și viitoare ale poporului român. Vă mulțumesc!